Nu te sabota complet de Paște. În schimb, fă asta. Știu ce urmează. Mese pline, rude, vizite, cozonaci, sarmale, prăjituri și inevitabil vine momentul ăla în care spui dacă tot e sărbătoare, lasă că o zi nu contează. Problema știi care e? Nu este că mănânci mai mult de o zi. Problema este că mănânci o zi după care 3 ți este rău și durează încă 7 să revii la forma la care erai înainte. Pentru că foarte multe persoane fac exact aceeași greșeală. Mănâncă puțin din alimentele care chiar contează și mult din cele care doar îți aprind pofta și te fac să continui să mănânci iar și iar. Nu mânca un ou și apoi 5 felii de cozonac. Mai bine mănâncă 4-5 ouă și o singură felie de cozonac. Pentru că proteina te satură, îți taie pofta, îți stabilizează apetitul și te ajută să te oprești mai ușor înainte să simți că explodezi. Nu trebuie să fii perfectă de sărbători, trebuie doar să fii puțin mai inteligentă în alegeri. Dacă vrei mai multe sfaturi reale și aplicabile pentru femei care vor să slăbească fără să-și trăiască viața în restricții, urmărește-mă, postez constant content gratuit pentru tine.